Acatistul Florilor de Lumină de Marius Ianuș În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, Slavăție ție Dumnezeul nostru, Slavăție, Slavăție slavă, slavă Dumnezeul nostru, Slavăție, Slavăție, slavă, slavă Dumnezeul nostru, slavă ție. Împărate ceresc, mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindenești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată necurăția și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne! Prea Sfântă Treime, miluiește-ne! Doamne, curățește păcatele noastre! Stăpâne, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru Sfânt numele Tău. Doamne miliește, Doamne miliește, Doamne miliește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă în nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, cine-i zbăvește de cer rău. Ușa milostivirii deschide-o nouă binecuvântată, născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim cei ce ne dăjduim întru tine, ci să ne mântuim prin tine de nevoi, că tu ești mântuirea neamului omenesc. Sfinți care ați cunoscut nebunia marxistă și ați gustat paharul prigoanei ateiste, părinții neamului zdrobiți pe altarul pe care plânge jalea și dorușbea amarul, Priviți acum de sus la viața noastră tristă, cu ochii în ecran și mintea în batistă, și ridicați-ne din această moarte vie ca să vă cântăm cu bucurie. Bucurați-vă, flori de lumină, ale veacului ceva să vină, bucurați-vă, flori de lumină, ale veacului ceva să vină. Apostol via ai neamului românesc, stați azi înaintea tronului ceresc, purtând rugăciunile noastre în cupe de aur și cerând să fim primiți în al Domnului Staul. Bucurați-vă, flori de lumină, ale veacului ceva să vină. Bucurați-vă, flori de lumină, ale veacului ceva să vină. Sfinți pe care va dărui Dumnezeu acestei țări frământată mereu, ca mângâiere, ca suspin, ca mărturisire a planului divin, din înălțimea cerului, din lumina cea necreată, binecuvântat să cântăm cu inimă curată. Bucură-te, Părinte Arsenie, și dune pe toți la sfințenie! Bucură-te, Capitane Ceresc, Arhanghel al neamului românesc! Bucură-te, Părinte Justin fulger al Duhului Divin! Bucură-te, Părinte Cleopa Ilie, dascăl înfășat în veșnicie! Bucură-te, Părinte Ilarion Argatu, duhovnic blând ca nimeni altul! Bucură-te, Părinte Daniel de la Rarău, floare de foc al neamului tău! Bucură-te, Părinte Nicodim, demn urmaș al Învățătorului Divin! Bucură-te, Părinte Sofian, avă de pateric egiptean! Bucură-te, Părinte Ilie din Giulești, că frumos mirositor și neputrezit ești! Bucură-te, Sfinte Radu Gir, al poeziei Mir! Bucură-te, Sfinte Valeriu, candelă arzând în întuneric! Bucură-te, Sfinte Traian Dorz, al Domnului Matroz! Bucurați-vă, Sfinților poezi din închisori, că ați mângâiat cu ale vorbelor flori! Bucurați-vă, Sfinților legionari, că ați fost mărturisitorii cei mai tari! Bucurați-vă, Sfinților necunoscuți, că prin jertfa voastră i-ați salvat pe mulți! Bucurați-vă, flori de lumină ale veacului ceva să vină. Bucurați-vă, flori de lumină ale veacului ceva să vină. Ai mers cu curaj pe urmele mielului, ducând urmele tale în prislopul cerului, și ai primit cu bucurie loviturile sorții ca scăpare de sub umbra morții. Îndrăznim acum să ne te apropiem omenește, ca să cânți împreună cu noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește. Doamne, miluiește. Doamne, miluiește. Nu mai avem duhovnici cum ai fost tu, sfinte, văzător al celor ascunse și nepetrecute. Azi toți se îmbată cu vorbe goale, iar nu cu paharul din mâinile tale. Așa că strigăm cu tărie în sus să se audă unde Domnul te-a pus. Bucură-te, copilule crescut fără a mamei milă, care a fost îndrumat de-a cerului regină. Bucură-te că ai avut duhovnic minunat, venit la toți din cerul cel prea înalt. Bucură-te că, prin rugăciune și post, te-ai înălțat în fruntea neamului nostru. Bucură-te că securiștii s-au înspăimântat de puterea pe care ți-a dat-o marele împărat. Bucură-te, cunoscătorul gândurilor omenești, așezat la ale sufletelor noastre ferești. Bucură-te, învățător al căii mântuirii, că Domnul ți-a dat harul vorbirii. Bucură-te, sfinte, ascuns în cuvinte, rupt de-a lumii răsuflare fierbinte. Bucură-te că ai stat la mesele tăcerii, rugându-te pentru clipa învierii. Bucură-te că e pictat pe sfinți cum ai văzut, în lumina fără sfârșit și fără început. Bucură-te, sfânt tare în credință, că aceasta a fost chiar a ta ființă. Bucură-te, că porunca lui Dumnezeu a fost sângele tău. Bucură-te, că prin tine Dumnezeu a coborât la țării mulțime. Bucură-te, Părinte Arsenie, și dune pe toți la sfințenie. Bucură-te, Părinte Arsenie, și dune pe toți la sfințenie. Bucurați-vă, flor de lumină, ale veacului ceva să vină. Bucurați-vă, flor de lumină, ale veacului ceva să vină. Începător al jerfei, cu ochi de durere eternă, cântăc de jale pe adorul lui Pernă, glas înălțat de un neam obidit în minciuni, Arhanghel, care ai vrut să ne faci mai buni, ne apropiem de tine cu toată evlavia, ca să strigi împreună cu noi. Aliluia! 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 Unde sunt acum tinerii pe care i-ai strâns ca să stingă al țării plâns? Unde sunt tinerii care au biruit moartea cea cu dinții de cuțit? Așa scântă în cer mișcarea legionară care se roagă necontenit pentru țara. Bucură-te că mișcarea legionară s-a jertfit pentru țară. Bucură-te că totul a pornit de la icoană într-un paraclis din întunecoasa doftană. Bucură-te că în temnița de durere ai văzut floare de înviere. Bucură-te că ne-ai îndemnat să ne jertfim pentru Hristos și pentru neamul din care venim. Bucură-te că ca Sfântului Anton ți-a încălzit inima prin palton. Bucură-te, începător al jertfei de sine, că prin moarte te-ai înălțat în lumine. Bucură-te pentru toți tinerii care te-au ascultat și și-au dat sinele pentru un sine mai înalt. Bucură-te pentru curajul tău nebunesc pe care l-au doar cei care iubesc. Bucură-te că ai dus în oastea cerească suflare tânără românească. Bucură-te că ai apărat pământul strămoșesc de balaurul comunismului evreiesc. Bucură-te că ai fost sucrumat la marginea pădurii și au aruncat asupra ta betonul urii. Bucură-te că n-au ucis și icoana ta care în inimile noastre a luminat și va lumina. Bucură-te, capitane ceresc, arhangel al neamului românesc! Bucură-te, capitane ceresc, arhangel al neamului românesc! Bucurați-vă, flor de lumină, ale veacului ceva să vină! Bucurați-vă, flor de lumină, ale veacului ceva să vină! Hotărârea cu care ai mers pe cărarea mirălui te-a pus în inima neamului la umbra suspinului. Dăruirea către cei necazuri și nevoi ni te arăta ca pe unul dintre noi. Acum, când e clar ce ni se pregătește, strigă împreună cu noi, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Ce să facem mai departe, Părinte Iustin? Cum să urnim bolovanul acestui chin? Unde să mai fugă țara românească? Unde să se ducă turma ta pământească? Vom scăpa de căderea cea din urmă, cea rea? Binecuvântează ca să scântăm așa. Bucură-te că te-ai născut în anul bucuriei și prin viața ta a curs istoria României. Bucură-te că în temniță, între legionari, ai stat până ai pierdut șirul de ani. Bucură-te că la școala suferinței ai învățat temeiurile ființei. Bucură-te că ai strâns pe sfinții închisorilor la tine, în cimitirul florilor. Bucură-te că ai zidit două mănăstiri ca două palate ale adevăratei iubiri. Bucură-te că ai trimis fulgerul Duhului Sfânt și asupra celui care a scris acest cuvânt. Bucură-te, apărător al copiilor României, în acești ani grei ai nebuniei. Bucură-te că ai înfruntat Uniunea Europeană și ai cerut să avem unitate națională. Bucură-te că în codurile de pe produse ai văzut cum se pregătește însemnarea apocalipsei. Bucură-te, profet al sfârșitului, care ai purtat în suflet lumina cuvântului. Bucură-te, stareți cu înfățișare de voievod, care ai binecuvântat întregul norod. Bucură-te că ne-ai îndemnat să renunțăm la tehnologie și să ne întoarcem la Domnului Parimie. Bucură-te, Părinte Iustin, fulger al Duhului Divin. Bucură-te, Părinte Iustin, fulger al Duhului Divin, Bucurați-vă, flor de lumină, ale veacului ceva să vină, Bucurați-vă, flor de lumină, ale veacului ceva să vină. Stareți, care ai luminat și hăstria secului cu învățătura ta, pe care n-ai luat-o din școli, ci chiar de acolo de unde vine ea, pusnic, ascuns în munții stânișoarei, unde ți-ai pus inima la picioarele fecioarei, învață-ne să mergem pe calea împărătească, cea fără nu ea, ca să cântăm alături de tine lui Dumnezeu, Aliluia, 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 Aliluia. Floarea credinței din pădurile Sihăstriei, ridicată de la oi la slujirea stăreției, comoară ascunsă în munții stânișoarei de privirile fiarei, stareți care a îmbrăcat a raiului bundiță, binecuvintează să scântăm cu milință. Bucură-te, călăuză în tainele ortodoxiei care a iluminat munții României. Bucură-te, noule David, ridicat de la oi, ca să ne păstorești pe noi. Bucură-te, moșule putregai, că numai tu așa te socoteai. Bucură-te, teologule fără școală, că mintea ta a înțeles lumea cea diafană. Bucură-te că pe mulți ai învățat drumul către cel prea curat. bucură că în pustie ți s-a arătat un diavol fioros, ca să te facă să fugi din ascunziș ca un fricos. Bucură-te că l-ai biruit cu Sfânta Euharistie și ne-ai arătat puterea Ortodoxiei. Bucură-te, ucenic al părintelui Paisie, cel blând, care ți-a susurat molcom al Domnului cânt. Bucură-te, povestitor neajuns de frumos, care știe viețile sfinților pe de rost. Bucură-te că ierarhi și oameni de stat în ta au genunchiat! bucură că pe toții petreceai cu tot alaiul, cu vorba ta, mâncava raiul. Bucură-te că lumina ta luminează și azi și mulți oameni te caută la necaz. Bucură-te, părinte Cleopailie, dascăl înfășat în veșnicie. Bucură-te, Părinte Cleopa dascăl înfășat în veșnicie. Bucurați-vă, flor de lumină, ale veacului ceva să vină. Bucurați-vă, flor de lumină, ale veacului ceva să vină. Ai fost călugăr înflorit dintr-un preot de mir, viitor întrupat din amintiri. Ai luptat cu diavolul cu rugăciuni și cunoaștere și ne-ai învățat cum să învingem forțele maștere. Apărător al familiei, părinte pământesc înălțat cerește, cântă împreună cu noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Te ascuns în tăcere la rădăcina pisaniei, ca o lacrimă scursă pe ecoul litaniei. Te prefaci dispărut din viața cetății, dar moaștele tale luminează pământurile ceții. Argata lui Dumnezeu, vers de pricesne, primește de la noi toate acestea. Bucură-te că oricât s-a învălburat, diavolul n-a putut să te facă un înșelat. Bucură-te că te-a muncit cu multe vedenii de s-au înspăimântat toți mirenii. Bucură-te că mult timp ai stat zăvorât într-o firidă din al casei zid. Bucură-te că altădată îngerul, ca și coperdea, cu aripa sa în lucarna podului te acoperea. Bucură-te că un înger în vis te-a purtat prin cerul deschis. Bucură-te că titor al lăcașului de la Ierihon, că acolo pelerinii găsesc pâine și somn bucură că Sfinții, părinții Joachim și Ana, ți-au dăruit o familie întinsă ca marea. Bucură-te că le-ai dat mii de sfaturi celor mulți și ai scăpat de demonii cei crunți. bucură că aveai răbdare cu toți și stăteai cu oamenii zile și nopți. bucură că de la al tău cuvânt minunat și mănăstirea cernica s-a luminat. bucură că ai răbdat prigoană și de la apropiați, știind că nu mai așa poți să te înalți. bucură că mulți au căutat să te cu noroi doar pentru că erai mai credincios decât noi. Bucură-te, Părinte Ilarion Argatu, duhovnic blând ca nimeni altul. Bucură-te, Părinte Ilarion Argatu, duhovnic blând ca nimeni altul. Bucurați-vă, flor de lumină, ale veacului ceva să vină. Bucurați-vă, flor de lumină, ale veacului ceva să vină. Ți-ai dus viața marile orașe și marile biblioteci, căutând sensul lumii prin care treci. Aveai un strop de credință și întrevedeai cerul, dar abia la muntele Atos ai descoperit adevărul. Jurnalist și poet care a înfruntat cu curaj nebunia, cântă alături de noi, lui Dumnezeu, Aliluia. Aliluia, Aliluia, Aliluia. Ai pășit în lumea aceasta ca un tânăr poet, răspândind un parfum intelectual și discret. Apoi ai descoperit puterea credinței și ai ajuns la temerile ființei. Binecuvintează-ne, Părinte Schimonac Daniel, ca să-ți aducem acestea din al nostru puțin. Bucură-te, director al ziarului credința, că ți-ai tipărit credința și cu ființa. Bucură-te că după o viață nebunească ai ajuns în a Domnului oaste cerească. Bucură-te că de la trei soții n-ai putut primi ceea ce Sfânta Trime nu încetează a zdărui. Bucură-te că ai aprins în inim rugul chiar când securiști și porni să rătăvălugul. Bucură-te că ai învățat rugăciunea minții așa cum au făcut-o de cu părinții. Bucură-te că ai luminat mănăstirea Antimului, regăsind în inimi puterea suspinului. Bucură-te că pasărea cea unică ți-a spus cântecul său, care te-a înălțat la inima cea tainică și sfântă a lui Dumnezeu. Bucură-te, înger pământesc, strivit în zarcă și primit în amucencilor arcă. Bucură-te, Isihaz de pe rău, care ne a împărtășit și cu sângele tău. Bucură-te că ne-ai îndemnat, fără rușine, să credem tot răul spus despre tine. Bucură-te că, prin moarte, ai primit adevărata libertate. Bucură-te că ranga cu care te-au ucis iarma cu care ai cucerit cetatea de vis. Bucură-te, părinte Daniel, de la Rarou, floare de foc a neamului tău. Bucură-te, părinte Daniel, de la Rarou, floare de foc a neamului tău. Bucurați-vă, flori de lumină, ale veacului ceva să vină. Bucurați-vă, flori de lumină, ale veacului ceva să vină. Ca preot misionar, ai păstori câteva din satele României și le-ai îndemnat cu rugăciune spre pășunile bucuriei. Ca duhovnic, ai ridicat câteva mănăstiri de măicuțe la înălțimea păruncilor Dumnezești și la smerenia ființei. Floarea agapiei, te rugăm creștinește, spune alături de noi: Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Doamne, miluiește. Tu, care ai venit pe lume în satul Bunești și ne-ai dovedit și cu fapta că de acolo ești tu care ai pus lumină în sufletele multora, cu cuvântul tău luminat de-a Domnului Stea, roagă să mergem și noi pe cerescul drum și binecuvintează-ne să scântăm așa acum. Bucură-te, învățător al celor neînvățați, care ai trecut pe teologii cei luminați. bucură -te, teologul celor simpli în duh, care i-ai ridicat pe români în văzduh. Bucură-te că ai publicat pe ascuns cărți interzise despre Domnul de sus. Bucură-te că ne-ai arătat vămile văzduhului, ca să punem pază gândului și trupului. Bucură-te că ai învățat să nu se mai vopsească fețele nefăcute de mâna omenească. bucură că ne-ai învățat cum să ne spovedim ca un pic mai curat să ne împărtășim. Bucură-te că ucenicii ți-au continuat lucrarea și ți-au răspândit învățăturile în toată zarea. bucură că vei duce pe tărâmul cereștii iubiri suflete din două schituri și din trei mănăstiri. bucură că vei duce în cer lângă tine Creștin din trei sate, de oameni pline. Bucură-te că mereu te vei ruga pentru oricine a citit vreo carte de-a ta. Bucură-te că ai răspândit învățătura oriunde și în de România factura. Bucură-te, părinte Nicodim, Mândiță, ceresc învățător și blândă ființă. Bucură-te, părinte Nicodim, demn urmaș al Învățătorului Divin. Bucură-te, părinte Nicodim, demn urmaș al Învățătorului Divin. Bucurați-vă, flori de lumină ale veacului ceva să vină. Bucurați-vă, flori de lumină, ale veacului ceva să vină. Cu chipul tău blând și ochii tăi negri și mari, ne privești din al timpului calendar zâmbitor, ca și cum ne-ai citit sufletele și acum, când ne despart atâtea amaruri de drum. Noi suntem lădițele, iar sfinții seva care împânzește via. Așa că susură împreună cu noi. Aliluia, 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 aliluia. Bucuria inimii, care te a așezat între sfinți, Privește-ne cum încercăm să fim cu minți, spune-ne cu vocea ta molcomă ceva, ca și când mama ne-ar mângâia, odihnește-ne în ale rugăciunii tale perne moi și binecuvintează-ne ca să scântăm așa și noi. Bucură-te, profeta al simplității care ai miresmat viața cetății, bucură pictor de suflete, penel care te a atins de cugete, bucură-te, apostolul Bucureștiului care a răspândit cuvântul Domnului, bucură rugător al rugului aprins, cu sufletul către Domnul întins. Bucură-te că ai trecut prin pușcăria mare ca să ne mântuiești cu suferințele tale. Bucură-te, stareț al mănăstirii Antimului, dragostea Tatălui și smerenia Fiului. Bucură-te, floarea bălților, răsădită în pământul Bucureștilor. Bucură-te, izvor de înțelepciune, dăruită celor care îți veneau din lume. Bucură-te, propovăditor al Sfintei Împărtășiri, care l-a duși pe Hristos întregii firi. Bucură-te, iubitor al neamului românesc, că după neam vă împăși la tronul ceresc. Bucură-te că ai cerut bună cuvință în cele pământești și ai vădit nebunia înțelepciunii lumești. Bucură-te că și pe fratele tău cel bolnav l-ai adus Domnului ca pe un crin firav. Bucură-te, părinte Sofian, avă de patric egiptean. Bucură-te, părinte Sofian, avă de patric egiptean. Bucurați-vă, flor de lumină, ale veacului ceva să vină. Bucurați-vă, flor de lumină, ale veacului ceva să vină. Ai fost unul dintre deținuții cei mai smeriți, încercând să te ascunzi de toți, ca mari sfinți. Mai niciodată nu vorbeai neîntrebat, iar ce spuneai se dovedea aur adevărat. Știm că ne vei asculta, pentru că Tu iubești cerește, așa că șoptește împreună cu noi. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Sfânt din Giulești! poartă către cele cerești, miros de rugăciune, floare de smerenie, care luminezi întregul București cu a vieții tale miezonoptică și utrenie, binecuvântează aceste cuvinte umile și roagă să avem și noi iubire. Bucură-te, copilule de cântăreț bisericesc, că de tânăr ți-ai început urcușul ceresc. Bucură-te că de la crăpăturile vâlcei te-ai ridicat către locul unde să sfinții. Bucură-te că ai luptat pentru țara ta, făcând misiune ortodoxă în Transnistria bucură că securiștii te-au băgat în pușcărie pentru o vină pe care nimeni nu părea să o știe. Bucură-te că la periprava în balta înghețată e îndemnat pe deținut să intre cu nădejde curată. Bucură-te că Maica Domnului și Sfinții Trei Ierarhi, după cuvântul tău, v-au scos nevătămați. Bucură-te, Sfânt al Smereniei și al Rugăciunii, care ai păstrat legea tăcerii în fața minunii. Bucură-te că ai profeții moartea ta cu doi ani înainte de a se întâmpla. Bucură-te că și soția ta a murit exact atunci când ai profețit. Bucură-te că pe unii din cei care vin la moaștele tale, triști, îi întâmpin cu minunea ochilor tăi deschiși. Bucură-te că 40 de zile a încercat mănăstirea frăsinei să dezlege minunea care te ține nedesfăcut în scântei. Bucură-te că ți-au făcut dezlăgări și doi arhierei, dar tu ai rămas la fel de între ca și ei. Bucură-te, Părinte Ilie din Julești, că frumos mirositor și neputrezit ești. Bucură-te, Părinte Ilie din Giulești, că frumos mirositor și neputrezit ești. ești. Bucurați-vă, flor de lumină, ale veacului ceva să vină. Bucurați-vă, flor de lumină, ale veacului ceva să vină. Unde că ne cerbi, unde se tânguie izvoarele, unde sar cu avânt peste jnepi căprioarele, unde s-a înălțat vulturul, marele, cădălnițând cu amândouă picioarele, acolo ți-ai trăit și străiești tu România, dar cântă și împreună cu noi. Aliluia, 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 aliluia. Ai privit lumea cu ochi de artist, învăluind totul în nuanțe de ametist. Altfel cântau pentru tine poienele, altfel fumegau munții și stelele. Binecuvintează, Sfinte Radugir, și fost din acestea tămâie și mir. Bucură-te că ai hrănit cu poeziile tale o mulțime de suflete ținute sub teroare. bucură -te că stelele tale colindă și azi prin biserici, oricât au vrut să-ți închidă versurile în întuneric. Bucură-te că mișcarea legionară din cer îți va mereu poeziile de juvaier. bucură că lungi ani de necas te-au făcut sfântul care ești azi. Bucură-te că suferința Domnului Hristos ți s-a întipărit în ființă până la os! Bucură-te că după ani lungi de teroare, rănile lui au devenit rănile tale! Bucură-te că te vei întoarce într-o zi și ne vei întâmpina în pridvorul inimii! Bucură-te că ai scris pe ale minții frământări și întorse și ai publicat prin perete în alfabetul morse! Bucură-te că întreaga pușcărie ți-a învățat versurile cu parfum de liturghie! Bucură-te că te-ai arătat un român neînfricat, un legionar pe care nimic nu l-a zdruncinat. Bucură-te că ai fost condamnat la moarte pentru o poezie răspândită în șoapte. Bucură-te că la recursul ceresc ai primit viața veșnică a celor ce îndrăznesc. Bucură-te, Sfinte Radu Gir, al poeziei noastre mir. Bucură-te, Sfinte Radu Gir, al poeziei noastre mir. Bucurați-vă, flori de lumină, ale veacului ceva să vină. Bucurați-vă, flori de lumină, ale veacului ceva să vină. La sângerei bălților ai făcut primii pași, apoi ai ajuns șeful frăților de cruce din Iași. În 41 ai fost aruncat în temniță de atei, iar în 52 ai plecat dintre noi. Așa ai ars, ca o flacără mare și repede, în al lumii clește. Dar acum te rugăm să cânți împreună cu noi. Doamne miliește, Doamne miliește, Doamne miliește, Doamne miliește înger în trup, care a iluminat pușcăriile României cu lumină primită de la regele Bucuriei, floare de rugăciune care ai trecut prin timp cu viteza și frumusețea unui cânt, pentru că ecoul muzicii inimitale va rămâne mereu, binecuvintează să cântăm și noi cântecul tău. Bucură-te, tânăr plin de iubire, de idei și de milă față de toți semenii tăi. Bucură-te că îi apreciai pe evrei pentru tot ce am moștenit de la ei. Bucură-te că în temnița mărăciunii ai căpătat harul rugăciunii. Bucură-te că prin rugăciunea inimii te-ai făcut piatră vie la temelia bisericii. Bucură-te că toți cei care ajungeau lângă tine simțeau puterea care vine din rugăciune. Bucură-te că ai încercat să-i aduci la credință pe toți, pe deținuții politici, dar și pe paznici și hoți. Bucură-te că surorilor tale le trimiteai adevărate îndreptare bucură că le-ai trimis și la părintele Arsenie să capăte cuvânt și duh de smerenie. Bucură-te că Dumnezeu n-a lăsat să treci prin alpiteștului lui Ciur blestemat. Bucură-te că ai stat acolo cât să te rogi pentru acei pe care diavolul i-a înjercat mai presus de ei. Bucură-te că medicamentul care putea salva plămânul tău a salvat viața pastorului evreu. Bucură-te că ai știut când urma să mori, iar deci nu ce au putut să-ți aducă ale lacrimilor flori. Bucură-te, Sfinte Valeriu, candel arzând în întuneric. Bucură-te, Sfinte Valeriu, candel arzând în întuneric. Bucurați-vă, Flor de lumină, ale veacului ceva să vină. Bucurați-vă, Flor de lumină, ale veacului ceva să vină. Inima, prin care curge poezia, plânge tristețea și nu cunoaște bucuria tu ai întors însă poezia dinspre eu și ai închinat-o cu totul lui Dumnezeu. Ai învățat mii de tineri unde să caute iubirea, deci cântă împreună cu noi toți. Aliluia, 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 aliluia. Pe hârtia memoriei, în pușcărie, ai scris mii de versuri de credință și cu cernicie. Le-ai păstrat pe toate în ale inimii sertare și ni le-ai dăruit, cântă ce ziditoare! suflet al ostașilor din întreaga țară, binecuvintează lauda noastră, precară. bucură că ai urmat părintul lui Iosif Trifa și ai scris în suflete hieroglifa. Bucură-te că ostașii domnului tor urmat în vremuri de cumpănă, când erai arestat. bucură că ai scris cărarea tinereții curate și ai ridicat mii de suflete din ale tinereții păcate. bucură că ai scris poezii ca să ne sfârșii somnul și ai strigat întregii românii, slăvit să fie domnul! Bucură-te că în revista Iisus Biruitorul ai scris mii de rânduri care au îndrepta poporul. bucură pentru cei cărora le-ai redat speranța în trenul lung care ne pare viața. Bucură-te că ai mărturisit în sute de pricesne care se cântă și în catedrale și în biserici pestre. Bucură-te că ai democratizat poezia și ai făcut-o simplă și înflorată, ca ea. bucură că la sfârșit ai regăsit într-un grașt, ca Domnul care s-a născut sub răsuflările calzi. Bucură-te că ai fost prigonit și în biserică și mulți te-au prezentat într-o lumină îndoielnică. Bucură-te că ai luptat pentru ortodoxie cu toți sectarii cuprinși de nebunie. Bucură-te că oastea Domnului nu au căzut cu toate prigonirile prin care au trecut. Bucură-te, Sfinte Traian al Domnului Matroz. Bucură-te, Sfinte Traian al Domnului Matroz. Bucurați-vă, flor de lumină ale veacului ceva să vină. Bucurați-vă, flor de lumină ale veacului ceva să vină. Jerfa voastră e temelia României cerești, fără voi am fi doar niște sparte ferești. Inimile voastre rănite sunt a Domnului pradă, flăcări zvârcolite în de zăpadă. Fără voi am fi pusti și măcinați de vină. Bucurați-vă, bucurați-vă, flori de lumină, bucurați-vă, flori de lumină, ale veacului ceva să vină. Jerfa voastră e temelia României cerești, fără voi am fi doar niște sparte ferești. Inimile voastre rănite sunt a Domnului pradă, flăcări zvârcolite în de zăpadă. Fără voi am fi pusti și măcinați de vină. Bucurați-vă, bucurați-vă, flor de lumină, bucurați-vă, flor de lumină, ale veacului ce va să vină. Jerfa voastră e temelia României cerești, fără voi am fi doar niște sparte ferești. Inimile voastre rănite sunt a Domnului pradă, flăcări zvârcolite în de zăpadă. Fără voi am fi pusti și măcinați de vină. Bucurați-vă, bucurați-vă, flori de lumină, bucurați-vă, flori de lumină, ale veacului ceva să vină. Apostol vii ai neamului românesc, stați azi înaintea tronului ceresc, purtând rugăciunile noastre în cupe de aur și cerând să fim primiți în al Domnului Staul. Bucurați-vă, flori de lumină, ale veacului ceva să vină, bucurați-vă, flori de lumină, ale veacului ceva să vină sfinți pe care va dărui Dumnezeu acestei țări frământată mereu, ca mângâiere, ca suspin, ca mărturisire a planului divin, din înălțimea cerului, din lumina cea necreată, binecuvântat să cântăm cu inimă curată. Bucură-te, Părinte Arsenie, și dune pe toți la sfințenie! Bucură-te, Capitane Ceresc, Arhanghel al neamului românesc! Bucură-te, Părinte Iustin, fulger al Duhului Divin! Bucură-te, Părinte Cleopa Ilie, dascăl înfășat în veșnicie! Bucură-te, părinte Ilarion Argatu, duhovnic blând ca nimeni altul. bucură părinte Daniel de la Rarău, floare de foc a neamului tău. bucură părinte Nicodim, demn urmaș al învățătorului divin. Bucură-te, părinte Sofian, avă de pateric egiptean. Bucură-te, părinte Ilie din Giulești, că frumos mirositor și neputrezit ești. Bucură-te, sfinte Radu Gir, al poeziei Mir. Bucură-te, sfinte Valeriu, candelă arzând în întuneric. Bucură-te, Sfinte Traian Dorz, al Domnului Matroz! Bucurați-vă, Sfinților Poeți din Închisori, că ați mângâiat cu ale vorbelor flori! Bucurați-vă, Sfinților Legionari, că ați fost mărturisitorii cei mai tari! Bucurați-vă, Sfinților Necunoscuți, că prin jertfa voastră i-ați salvat pe mulți! Bucurați-vă, flori de lumină ale veacului ceva să vină! Bucurați-vă, flori de lumină ale veacului ceva să vină! Sfinții apostolei României de azi, bărbați care a stat drepți ca niște brați în fața vitregiei comuniste, apărând rosturile acestei țări triste, mari făurari de cuvinte și ctitori de mari fapte, ce nu va să se duși de alte șoapte decât de cele venite din cerul lui Dumnezeu, care vă este tată și arhiereu, Ajutați-ne cu puterea pe care v-a dat-o Hristos în toate cele care ne sunt și ne vor fi de folos și apărați această țară în prigoana acesta să vină ca să se ridice curată la lumină pentru rugăciunea preacurate mai tale, ale duhovnicilor noștri, ale sfinților din acest acatist și ale tuturor sfinților tăi, Doamne și Dumnezeu, ai mila de noi și ne mântuiește. Amin.